Ziua în care creioanele colorate și-au dat demisia. Scrisă de Dewdney Walt, ilustrații Oliver Jeffers. Într-o zi, în clasă, Duncan vrea să scoată cutia cu culori din ghiozdan. În schimb, a găsit o legătură de scrisori cu numele lui pe ele. Hei, Duncan, sunt eu, creionul roșu. Trebuie să avem o discuție. Tu mă pui la treabă mai mult decât pe orice creion. Tot timpul anului mă consum numai pe mine, colorând mașini de pompieri, mere, căpșuni și toate lucrurile care sunt roșii. Eu lucrez până și de sărbători. Trebuie să-l colorez pe moșul de Crăciun și toate inimioarele de mărțișor. Îmi trebuie o pauză să mă odihnesc. Semnat, prietenul tău, foarte obosit, creionul roșu. Dragă Duncan, așa, ascultă-mă. Îmi place tare mult că sunt creionul tău preferat pentru struguri, dragoni și căciul de vrăjituri. Dar mă îndebunește că atât de mult din culoarea mea superbă depășește conturul desenelor. Dacă nu încerci să stai în interiorul liniilor, cât de curând o să pierd mințile. Prietenul tău foarte ordonat, creionul mov. Dragă Duncan, m-am săturat să mi se spună maro deschis sau galben închis. Sunt bej și sunt mândru de asta. M-am săturat să fiu tot timpul pe locul 2 după domnul creion maro. Nu e cinstit că maro are toți urșii, ponei și cățelușii, când singurul lucru pe care îl am eu este curcanul de la cină. Asta dacă sunt norocos. Sau spic de grâu. Și hai să fim cinstiți. Când a fost ultima dată când ai văzut tu un copil bucuros când colora un spic de grâu? Prietenul tău beige, creionul beige. Duncan, creionul gri aici. Tu chiar glumești? Știu că tu iubești elefanții și mai știu că elefanții sunt gri, dar asta e o grămadă de spațiu de colorat de unul singur. Și să știi că nici nu mai vorbim despre rinoceri, hipopotam și balene. Știi cât de obosit sunt după ce fac toată treaba asta? Sunt atât de mari! Bebelușii de pinguini sunt și ei gri, așa și pietrele și pietricelele. Ce zici din când în când să-mi dai și mie o pauză și să desenez din astea? Prietenul tău, foarte obosit, creionul gri. Dragă Duncan, tu colorezi cu mine, dar de ce? De cele mai multe ori sunt de aceeași culoare cu hârtia pe care mă folosești, albă. Dacă nu aș avea conturul negru, nici nu ai ști că sunt acolo. Nu sunt nici măcar în curcul meu. Sunt de folos numai când colorez zăpada sau când umplu un spațiu gol între alte chestii. Și mă face să mă simt, ei bine, gol. Trebuie să vorbim. Prietenul tău fără culoare, creionul alb. Bună, Duncan! Nu îmi face deloc plăcere să fiu folosit ca și contur pentru chestii. Chestiile care sunt colorate de alte culori. Toate se cred mai strălucitoare ca mine. Nu e cinstit când mă folosesc să desenez o minge drăguță de plajă și după aceea o umpli cu toate celelalte culori. Ce zici de o minge neagră de plajă? Câteodată. E prea mult pentru tine, prietenul tău, creionul negru. Dragă Duncan, ca să creionul tău verde, îți scriu din două motive. Primul este să spun că îmi place munca mea. O grămadă de crocodil, copaci, dinozauri și broaste. Nu am nicio problemă și vreau să te felicit pentru că ești foarte, foarte de succes în meseria de colorat lucruri verzi. Până acum! Al doilea motiv pentru care scriu
este că prietenii mei, creionul galben și creionul portocaliu, nu îți mai vorbesc unul cu altul. Am în două creioanele în parte, cred că ele sunt de culoarea soarelui. Te rog, rezolvă problema asta cât de curând, pentru că ne înnebunesc pe toți. Creionul tău fericit, creionul verde. Dragă Duncan, creionul galben aici. Am nevoie de tine să-i spui creionului portocaliu că eu sunt culoarea soarelui. Ea spune eu, dar noi nu mai vorbim. Și îți pot dovedi că eu sunt de culoarea soarelui. Marțea trecută m-ai folosit să colorez soarele în cartea de colorat Ferma Fericită. Dacă ai uitat, era pe pagina 7. Nu se poate să nu mă vezi. Strălucesc desăvârșit pe câmpul de porumb galben. Prietenul tău de culoarea soarelui, creionul galben. Dragă Duncan, văd că deja creionul galben a vorbit cu tine, plângăciosul. Oricum, îi poți spune, te rog, părăciosului că nu el are culoarea soarelui. Ea spune eu, dar noi nu mai vorbim. Amândoi știm foarte clar că eu am culoarea soarelui. Pentru că joi, pe mine m-ai folosit să colorez soarele în amândouă desenele, Insula Maimuțelor și în întâlnirea cu îngrijitorul de la grădina zoologică, în cartea de-a decolorat, O zi la zoo. Nu ești bucuros că ai avut culoarea portocalie? Prietenul tău și adevărata culoarea soarelui, creionul portocaliu. Dragă Duncan, a fost minunat să fiu culoarea ta favorită. În anul ce a trecut și în anul de dinainte și în anul de dinainte, mi-a făcut toate oceanele, mi-au plăcut toate lacurile, toate râurile, toate picăturile de ploaie și norii de ploaie și cerul senin. Dar vestea proastă e că sunt așa de scurt, doar un ciot. Nici măcar nu mă mai pot vedea din cutia de creioane. Îmi trebuie o pauză. Creionul tău foarte folosit, creionul albastru. Ok, ascultă aici, copile. Nu mai folosi niciodată în tot anul ăsta. Asta pentru că tu crezi că sunt o culoare pentru fete, nu-i așa? Apropo, spune-i surorii tale mai mici, mulțumesc că m-a folosit să coloreze cu mine în cartea de colorat Prințesa cea fericită. Cred că a făcut o treabă fantastică când a colorat în interiorul contururilor. Acum înapoi la problema noastră. Proți, te rog să mă folosești câteodată, măcar câteodată, să colorezi ocazional un dinozaur roz sau un monstru roz sau poate un cowboy roz. Cu toții știm că ar putea folosi un pic de culoare. Prietenul tău nefolosit, creionul roz. Hei, Duncan, sunt eu, culoarea crem. De ce mi-ai jumulit eticheta de pe mine? Acum sunt dezbrăcat și mi-e rușine să ies din cutia de creioane. Nu am nici măcar chiloței. Cum ți-ar plăcea ție să pleci la școală dezbrăcat? Am nevoie de ceva de îmbrăcat. Ajutor! Prietenul tău dezbrăcat, creionul crem. Așa, săracul Duncan, singurul lucru pe care îl vroia era să coloreze. Și desigur, mai vroia ca toate creioanele lui să fie fericite. Asta i-a dat o idee. Când Duncan i-a arătat doamnei învățătoare desenul cel nou, ea i-a dat pentru colorat frumos un abțipil pe care scria "Foarte bună treabă!" Și i-a dat o steluță pentru creativitate. The End.
The Day the Crayons Quit by Drew DeWalt, illustrated by Oliver Jeffers. One day in class, Duncan went to take out his crayons and found a stack of letters with his name on them. "Hey, Duncan, it's me, Red Crayon. We need to talk. You make me work harder than any your other crayons. All year long, I wear myself out coloring fire engines, apples, strawberries, and everything else that's red. I even work on holidays. I have to color all the Santas at Christmas and all the hearts on Valentine's Day. I need a rest, your overworked friend, Red Crayon." "Dear Duncan, all right, listen. I love that I'm your favorite crayon for grapes, dragons, and wizard hats. But it makes me crazy that so much of my gorgeous colors goes outside the lines. If you don't start coloring inside the lines soon, I'm going to completely lose it. Your very neat friend, Purple Crayon." "Dear Duncan, I'm tired of being called light brown or dark tan, because I am neither. I am beige and I am proud. I'm also tired of being second place to Mr. Brown Crayon. It's not fair that Brown gets all the bears, ponies, and puppies, while the only things I get are the turkey dinners, if I'm lucky, and wheat. Let's be honest, when was the last time you saw a kid excited about coloring wheat? Your beige friend, Beige Crayon." "Hey Duncan, Gray Crayon here. You're killing me. I know you love elephants, and I know that elephants are gray, but that's a lot of space to color in and all by myself. And don't even get me started with your rhinos, hippos, and humpback whales. You know how tired I am after handling one of those things. Such big animals." "Tiny penguins are gray, you know. So are tiny rocks and pebbles. How about one of those once in a while to give me a break? Your very tired friend, Gray Crayon." "Dear Duncan, you color with me, but why? Most of the time I'm the same color as the page you're using me on, white. If I didn't have a black outline, you wouldn't even know I was there. I'm not even in the rainbow. I'm only used to color snow or to fill in empty space between other things. And it leaves me feeling, well, empty. We need to talk. Your empty friend, White Crayon." "Hey Duncan, I hate being used to draw the outline of things. Things that are colored in by other colors. All of which think they're brighter than me. It's not fair when you use me to draw a nice beach ball and then fill in the colors of the ball with all the other crayons. How about a black beach ball? Sometime? Is that too much to ask, your friend, Black Crayon?" "Dear Duncan, as Green Crayon,
I'm writing for two reasons. One is to say that I like my work. Lots of crocodiles, trees, dinosaurs, and frogs. I have no problem and wish to congratulate you on a very successful coloring things screen. You are doing an excellent job so far. The second reason I write is for my friends, Yellow Crayon and Orange Crayon, who are no longer speaking to each other. Both crayons feel they should be the color of the sun. Please settle this soon because they're driving the rest of us crazy. Your happy friend, Green Crayon. Dear Duncan, Yellow Crayon here. I need to tell you, Orange Crayon, that I am the color of the sun. I will tell him, but we're no longer speaking. And I can prove I'm the color of the sun too. Last Tuesday, you used me to color the sun in your Happy Farm coloring book. In case you forgot, it's on page 7. You can't miss me. I'm shining down brightly on a field of yellow corn. Your pal and the true color of the sun, Yellow Crayon. Dear Duncan, I see Yellow Crayon already talk to you. The big winner. Anyway, could you please tell Mr. Tall Taylor that he is not the color of the sun? I would, but we're no longer speaking. We both know I am clearly the color of the sun because on Tuesday, you used me to color the sun on both the Monkey Island and the Meet the Zookeeper pages in your Day at the Zoo coloring book. Aren't you glad I'm here? Ha! Your pal and the real color of the sun, Orange Crayon. Dear Duncan, it was being great being your favorite color this past year, and the year before, and the year before that. I have really enjoyed all those oceans, lakes, rivers, raindrops, rain clouds, and clear skies. But the bad news is that I am so short and stubby, I can't even see over the railing in the crayon box anymore. I need a break. Your very stubby friend, Blue Crayon. Okay, man. Listen here, kid. You have not used me once in the last year. It's because you think I'm a girl color, isn't it? Speaking of which, please tell your little sister I said thank you for using me to color in her Pretty Princess coloring book. I think she did a fabulous job of staying inside the lines. Now, back to us. Could you please use me sometime to color the occasional pink dinosaur? Or a monster, or a cowboy. Goodness knows, they could use a splash of color. Your unused friend, Pink Crayon. Hey Duncan, it's me, Peach Crayon. Why did you peel off my paper wrapping? Now I'm naked and too embarrassed to leave the crayon box. I don't even have any underwear. How would you like to go to school naked? I need some clothes. Help! Your naked friend, Peach Crayon. Well, poor Duncan just wanted to color. And of course, he wanted his crayons to be happy. And that gave him an idea. When Duncan showed his teacher his new picture,
She gave him a good work sticker for coloring, and an A+ for creativity. The end.